De ce nu avem noi undițe? Suntem acum la iazul de la Vorniceni. Înoată peștele. Undiți nu avem nici mâncare. Nașpa, mă. Și puțin Iurela, iuriești. Je suis à la mer. Iurel, dă cu mâna slămunul. Da, apropo, aici pescuitul interzis. Dacă vreți să ne vedeți la știri, doi moldoveni arestați în Monaco pentru contrabandă, sau nu contrabandă, cum se numește? Braconaj maritim. Iurel, e venit că noi suntem aici, dar vezi, noi nu suntem acolo și ei nu sunt acolo. За mной! Turiste za mной? Ia, eu ți-am zis? Eu ți-am zis că ei merg cu noi. Ia, hai înapoi, amu, Viorel, hai înapoi. Sunt bolnavi. Și voi sunteți țigani? Țigani. Așa sunt negritine, că vezi, așa pești franțuși și așa din Africa pești. Viorel, ei cred că noi vrem să le dăm mâncare. Ia, haidem înapoi. Haidem înapoi, zicem dacă se pornească. Hai încoa. Ia uite. Pești așa din Africa și așa franțuși. Ia, Viorel, ei se întorc după noi. Viorel, îi cat ceva mâncare. Care? Aha. Asta e tartarul. Viorel, ia întoarce și haidem încolo, să vedem dacă se pornească după noi. Da. Ai. Noi cu Anișoara facem plan Barbarossa. Mâine luăm dușleacul și pinserate, venim cu cum se cheamă, o lampă. Fără lampă, că e... Nu, în românește se cheamă fanaric. Cum se noptează, nu fie nici un monescan pe aici. Ne ducem și sprăjăm de seară. Da, și o leac, tacă-ți gura. Ia uite, îi se pornesc după noi, tu vezi? Uite ce frumoși.